Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să facem gameplay la Touchgrind Skate 2. Așa se numește acest joc. Bun, haideți să intrăm în joc. Select. Are o muzică destul de faină. Select. Să mergem un pic la tutoriale. Navigation. Next. Asta cred că știu. Ride to the green circle. Să mergem pe aici. Ops. Am făcut o schemă acolo. Ui, ia. Wow, ăla-i. Mamă, ce bun e Eddie la jocul ăsta. Hai să sărim peste bară. Așa. Și am ajuns la cercul verde. Hai mă. Așa. Și acum mergem înapoi la cercul roșu. Uitați-l, eu-l văd deja. Wow. Ia dacă fac așa? Wow. Dar nu, ia mai fac o dată. Wow. Oh, sticker. Oli. Ia. Șmecher. Turn around. Ia. Asta e simplu. Ce simplu a fost. Pop shove-it, ia. Ia. Șmecher. Kickflip. Deci vine așa. Oh. Șmecher. Fine. Am reușit. Kick turn power side. Stai, nu m-am uitat la tutorial. Așa, bun. Oh. Wow. Cât de greu e. Eu fac aici ceva, dar nu știu de ce. Trecem mai departe. Asta e simplu. Nu e chiar așa simplu. Ba, chiar e destul de simplu. Ce scheme îmi dau aici. Iai! Am dat mai departe, jump. Asta știu, e simplu. Up. Mamă, cum am dus. Dar cel care degeaba am învățat să întoarcem. Hai mai. Mai bine acum. Combo line, ia. Aoleu.
Asta e greu. Asta e destul de greu. Ne-a ieșit. A ieșit prima dată, dar nu știu de ce nu... Stai un pic. Nu știu, hai să trecem peste asta, că e greu. Late catch, pardon. Asta știu. Stați. Fain. Fain jocul ăsta. Îmi place. Nolie fake switch. Asta e nolie, cred. Da. Ce e asta? Fake kickflip. Stați. O fake trick. Fake trick cred că e ăsta, nu? Stați. Oh, ne-a ieșit ceva super fain. Dar, cred că ăsta e un fake trick. Ups. Stați, am o idee. Stați, nu ne dăm de la tutorial. Nolie fake. Bun. Nolie. Am făcut. Bun. Pac. Fake. Deci trebuie să merg cu spatele cumva. Bun. Stați. Bun. Stați un pic. Reușim noi. Nu mai arată chestia. Swipe, nu știu cum. Asta e drop. Stați. Bun. Main menu. Am văzut că The Ducks. Interesant. Mai vechi, așa, bun. Dacă dăm la Customize, Wheels, roți noi. Ce șmecherez. Stickeri. Town. Arată fain. Bun. Deck. Șmecher. Grip tape. Ce fain arată. Bun, hai să intrăm rapid pe la competition. Cred că o să filmăm mai mult de 10 minute, dar nu contează asta. Dacă nu e așa, ce schemă? Hai măi! Stați! Kickflip! Ia! Nu-l ia, cred.
Am completat challenge-uri, se pare. Level up! Oh, interesant. Încercăm să facem un fake din ăla. Dar nu mi iese. Viteză mare. Opa! Fake, uite, am reușit. Uhu! Ups. Ce șmecher e jocul ăsta. Deci am făcut așa. Stați. Ai, mă. Viral kickflip. Dom. Din san. Încheiem cu un kickflip și... Oh. Da, e destul de fain. Haideți să intrăm și pe la Jam Season. Ca să nu credeți că nu vă arăt tot. La Jam Season 360. Am 20 de puncte. 20.000. 42.000. Dacă cazi sau greșești. M-am prins. Damn. Hai să încercăm să facem o chestie. Hai, mă. Bun. O chestie rău cu crab. Șmecher. Episodul viitor o să facem tot cu din astea cu touchscreen. Am văzut că este cu BMX. Bun. Deci cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Edi. Jocul îl aveți în descriere, adică numele lui. Și da, ne vedem în episodul următor. Bye bye, lume!